La inițiativa Ministerului de Comerț al Republicii Populare Chineze, o delegație de la Universitatea Politehnică Timișoara a participat la seminarul of the Application of FI, Meteorological Satellites Products for Belt and Road Countries, organizat la Nanjing University of Information, Science and Technology. S-au purtat discuții cu privire la posibilitatea de cooperare atât în domeniul educațional prin schimburi de studenți și cadre didactice, dar și colaborări în cercetare, identificând principalele domenii cum ar fi geodezie, informatică, calculatoare și tehnologia informației, inteligența artificială, electronică și telecomunicații, ca urmare a experienței în perioada următoare în cadrul laboratoarelor de geodezie și geoinformatică din UPT, se vor pune la dispoziția studenților cu titlu gratuit mai multe aplicații care utilizează datele satelitare pentru dezvoltarea de abilități noi în domeniul protejării mediului înconjurător și înțelegerii științifice a proceselor privind prognozele fenomenelor extreme. Delegația română a vizitat de asemenea School of Mechanical Engineering de la Nanjing University of Science and Technology, discutând despre oportunitățile de colaborare prin schimb de studenți și cercetători, sprijinirea reciprocă a manifestărilor științifice, identificându-se câteva domenii de colaborare ca fabricația auditivă sau caracterizarea materialelor compozite. Ambele universități tehnice din Nanjing vizitate se află între primele 400 de universități din lume.